Eu sunt mafiot. Că sunt mafiot prin modul meu de a mă comporta. Nu vorbesc cu oricine. Nu bag în seamă pe oricine. Am spus că nu pot ieri și că azi la 1 am venit la 1 fără 10. Asta înseamnă demnitate de om, de șmecher, de mafiot, de ce... Ăsta e mafiotul de azi. Și se comportă ca un domn. De se spune mafiotul, nașul. Asta înseamnă să fii mafiot. Să nu știe lumea cu ce te ocupi, să fii băiat cu minte pe unde te duci, să oferi respectul tău la fiecare. Nu contează cât este de mic sau mare. Un șmecher adevărat gândește așa, să-și ajute mereu familia. Și Dumnezeu nu te mai lasă să cazi. Ăsta-i mafiotul din ziua de azi. Mafiot cu suflet mare m-a făcut mama, și de-aia mă ajută Dumnezeu toată viața. M-a ajutat Dumnezeu să fac milioane și la sute de persoane să dau de mâncare. Mafiot cu suflet mare m-a făcut mama, și de-aia mă ajută Dumnezeu toată viața. M-a ajutat Dumnezeu să fac milioane și la sute de persoane să dau de mâncare. Când eram eu șmecher te încălțai cu vesul, acum stai lângă mine să-ți vezi interesul. Nu-ți dau un colț de pâine, ești prăduitor, că n-ajuți pe nimeni când vrea ajutor. Dacă vrei să ajungi la valoarea mea, lasă arfele și mergi pe treaba ta. Și dacă Dumnezeu te face bogat, ajută și omul care e sărac. Mafiot cu suflet mare m-a făcut mama, și de-aia mă ajută Dumnezeu toată viața. M-a ajutat Dumnezeu să fac milioane și la sute de persoane să dau de mâncare. Mafiot cu suflet mare m-a făcut mama, și de-aia mă ajută Dumnezeu toată viața. M-a ajutat Dumnezeu să fac milioane și la sute de persoane să dau de mâncare. Eu sunt mafiot. Că sunt mafiot prin modul meu de a mă comporta. Nu vorbesc cu oricine. Nu bag în seamă pe oricine.